Salut, eu sunt Snapple și astăzi vom realiza un avatar ce se bazează pe două efecte, blur și un amalgam de efecte topaz. Ok, haideți să trecem la treabă. Avem nevoie de un document pe 150-250. Stocul este aleatoriu ales. Pentru redimensionarea perfectă ținem apăsat Alt și Shift și tragem de colțuri. Ok. Creăm un layer nou. Image, apply image. Ctrl-J plus Ctrl-J pentru duplicarea lui. Filter, blur, Gaussian blur de 2 radius. Pus pe 66. Ups. Pe 66 vibrance minus 28 plus 6 ok, photo filter blue, încă unul portocaliu, un gradient map, pus pe Lighten, opacitatea 61, ok, creăm un layer nou, apply image, filter, sharpen, de 2 ori, ok, mergem la topaz adjust 5, cross process 2, mergem la finishing touches, debifăm grain, dăm ok, mai scădem puțin din opacitate, perfect, 70, creăm un layer nou, image, apply image, topaz labs, topaz clean tray, stylize details, mergem până pe la vreo 2 cu el așa. Perfect. Mai scădem și puțin din opacitatea lui până pe la 85, 90 să zicem. Creăm un layer nou fără apply image, luăm brush tool, alegem un roșu închis. 168 este un soft brush pe normal, opacitatea 100. Aici poziționăm un brush. Punem pe linear dodge, luăm type tool și scriem tutorial. Ok. Blending options, drop shadow 101, gradient overlay, acest gradient. Creăm un layer nou, apply image, place, să punem și un border. Ok. Mergem, scriem tutorial. Avatar blur plus topaz. Salvăm un PSD. Salvăm și un PNG. Și cam asta a fost. Sper că v-a plăcut. Mă puteți ajuta cu un like și subscribe. Eu sunt Snapple de pe comunitatea CS16. Vă salut. Puteți face o cerere pentru avatar, o să vă răspund cu plăcere. Mulțumesc pentru timpul acordat. Ne mai vedem. Salut!